Salutare, oameni frumoși, salutare, oameni buni. Vin astăzi către voi cu o etalare în două variante de răspuns. Încercăm să facem ceva frumos, să sperăm că iese cât mai fain posibil, vești bune, Doamne ajută, mesaje frumoase pentru voi și tot ce e mai bun. O facem în două variante de data aceasta. Aveți de ales între tarotul opozițiilor, am pus aici și cutiile pentru voi, în cazul în care sunteți interesați de pachetul de cărți, sau tarotul arcanum. Da. Numărul 1, numărul 2, voi alegeți, eu încep. Țineți totuși cont și de faptul că aceste etalări sunt colective, da? Se pot potrivi într-o oarecare măsură cu situația în care voi vă aflați. Tot repet fraza asta pentru persoanele noi, pentru cei noi care sunt prima dată pe acest canal. Ok, haideți să vedem. Să vedem ce o să iasă, ce mesaje frumoase. Facem etalarea de tipul tu și celălalt, tu și persoana iubită sau, nu știu, în cazul în care sunteți interesați de ceva anume, aveți așa o chestie care, da, vă roade, n-ar fi rău să-mi lăsați în comentarii, dacă doriți, bineînțeles, o sugestie. Și atunci eu știu pe ce direcție. Dacă îmi place subiectul, îl facem. Vedem a cui va fi povestea de astăzi sau poveștile, pentru că sunt două etalări, sper să nu iasă cumva o continuare. Ia să vedem cum te vede pe tine persoana de care tu întrebi. O persoană asta își caută curajul, cred că încearcă să scape de cineva. Persoana de care tu întrebi aici, văd că încearcă să scape de cineva, încearcă să se îndrepte într-o altă direcție. Caută lumina, caută calea. Pe de altă parte, sper că nu ești tu această persoană, că în unele cazuri e posibil, da, ca energia ta să fie curaj. Ce mai place la tine este curajul tău, este faptul că ești o persoană curajoasă, că ai încredere în tine probabil sau că se poate baza pe tine. Hai să mai vedem o carte de aici. Oh, ce frumos! Ești tentantă, te vede ca pe o tentație. Ce e foarte interesant în cartea asta este faptul că aici ambele lumânări tocmai ce s-au stins. De ce s-au stins lumânările dintre voi doi? De ce pasiunea asta s-a stins între voi doi? Sau e pe cale să se stingă? Ceva s-a stins și totul și el tânjește sau ea tânjește după ceea ce a fost. După tine, după frumusețea ta, după felul tău de a fi. Interesant. Cred că încearcă să scape de cineva, am impresia. Hai să vedem situația. Situaționul dintre voi doi. Vedem și de aici o carte. Care este situația? Pasiune, da, o pasiune nebună între voi doi. Unul dintre voi arde de dorință să te întâlnească, să te vadă, să te țină în brațe, să fiți acolo voi doi, ca doi nebuni. Da, mai există cineva, vezi, avem șarpele, o altă femeie, un alt bărbat sau o altă femeie, da, este un rival sau o rivală aici, între voi. Persoana asta, știți cum îmi dă impresia că vrea să scape, da, se ascunde parcă cumva așa în întuneric, încearcă să scape de cealaltă energie pentru a fi cu tine, pentru a fi lângă tine, pentru a te întâlni, pentru a te vedea, îi e dor, visează, se gândește la tine și suflete pereche, frumos. Sunteți două suflete pereche care poate v-ați întâlnit într-un moment nepotrivit, într-un moment în care unul nu este tocmai liber. Ok, hai să vedem mai departe. Tu și el, tu și ea. Cum te vede această persoană? Dar o să încep cu tine. Întotdeauna te pun pe tine aici. Încep cu tine. Nu știu ce am, tot genul ăsta de etalări în ultima vreme am făcut. Îmi place
Parcă tot asta mă atrage să fac, nu știu de ce. Și la capătul cărților avem un rege de spade. Poate fi cineva din Geme în balanță vărsător sau poate fi o persoană un pic mai închisă în sine, nu prea îți spune mare lucru, persoană care ține anumite secrete. Văd aici că vrea să vină să-și ceară scuze pentru că ți-a ascuns ceva. Marea preoteasă și valetul de cupe, clar ți-a ascuns ceva, valetul de spade și regina de spade. Dar și tu ești așa, uite ce chestie, e o combinație faină aici, regina și regele de spade. Amândoi sunteți cumva, din punct de vedere mental, sunteți la fel, gândiți la fel, vă înțelegeți foarte bine din punct de vedere rațional, da. Nu sunteți voi prea cu sentimentele, dar văd că sunteți foarte raționale amândoi. Tu, aoleu, 9 de spade aici, tu ești foarte îngrijorată în legătură cu omul ăsta, îți faci 7000 de griji, te gândești la el foarte mult. În momentele în care tu ești singură, vezi aici avem un 9 de spade, dar tu ai 4 spade aici deasupra capului. În momentul în care nu este cu tine, atunci când sunteți la distanță unul de celălalt sau nu vorbiți sau nu sunteți unul în preajma celuilalt, văd că te gândești și te gândești, te zăpăcește. Nu ți-l poți scoate din minte sau nu ți-o poți scoate din minte. Ce vrei tu de la el sau de la ea? Regele de bastoane? Tu vrei mai multă pasiune, din partea acestui om, vrei să fie mai pasional, să fie așa mai aprins. De aici și lumânărelele astea două care s-au stins. Tu cumva simți că există compatibilitate între tine și această persoană, dar parcă nu-ți oferă pasiunea aia de care tu ai nevoie. În cazul în care ești un bărbat, probabil că tu vrei să oferi pasiunea asta. Ce ai tu acolo în suflet? Un 9 de bâte. 9 de bâte arată oboseală și totuși mai poți. Știi cum e aici? Oricât aș fi de obosit, parcă mai pot un pic, știi? Cam așa ești tu. Ești încă foarte curioasă sau curios în legătură cu cealaltă persoană, încă mai poți, deși cumva simți așa că sunt multe bariere, multe granițe, multe lucruri între voi doi. Noul ăsta de bâte, da, arată aici. Parcă îmi vine să zic, vezi tu cum ține bețele astea? Mi-aduc aminte când eram copii și mergeam la țară, la munte, cei care sunteți la munte știți porcoaiele alea de fân care trebuiau cărate dintr-un loc în altul pe niște pare așa, și erau destul de grele, cam așa parcă pare aici și energia ta, da? Ca și cum e destul de greu, ți se pare greoi, știi, dar încă mai poți, încă mai faci față, încă te descurci cu toată energia asta. Totuși îți faci griji, ceva ajunge aici cumva la final, ești aproape, ești acolo, ești așa, între. Cealaltă persoană trece aici printr-o transformare foarte puternică. Avem arcana 13, dar merge către ceva bun, pentru că în poziția asta merge către ceva bun, adică se transformă, se schimbă, lucrurile se schimbă pentru persoana asta în ceva bun. Ce mai pot să văd eu aici cu arcana 13, arcana fără nume, da? E că ceva îl ține pe loc sau o ține pe loc, sunt niște rădăcini aici, lucruri de care nu se poate scăpa așa cu una, cu două. Rădăcinile astea care îl țin aici, uite cum s-au legat de picioarele lui, poate ceva legat de familie, de trecut, dar îmi place pentru că în poziția asta nu merge spre distrugere, merge spre pace, merge spre bine, da, spre zile senine, spre fericire cumva. Ori a trecut printr-o perioadă foarte rea, foarte grea și acum lucrurile încep să devină din ce în ce mai stabile, mai liniștitoare, mai calme pentru persoana asta. Dacă era în poziția asta, aș fi zis că merge spre dezastru, adică se afundă, știi? Dar așa merge spre lumină. Bun, regele de cupe. Wow, regele de cupe și regele de bâte. Ce interesant aici. Îmi vine să zic că e... Da, ce-ți dorești tu și ce-și dorește el. El își dorește, da, să
să arate iubire, să fie un om mai bun, să fie mai calm, mai liniștit, să manifeste ceea ce are în suflet. Și aici temperanța, da, omul ăsta se liniștește, vezi, ușor, ușor începe să iasă din gândurile astea negative pe care le-a avut și merge către lumină. Și aici avem între voi doi valetul de bastoane, o energie de du-te vino, sunteți totuși hotărâți, determinați să nu renunțați unul la celălalt, chiar dacă este energia asta de du-te vino, încercați să recuperați anumite lucruri, încercați să mențineți relația asta pe linia de plutire, nu renunțați unul la celălalt, din partea lui vine această energie cumva, sau din partea ei, din partea celui de care tu întrebi, de a cuceri. Bun, e interesant aici. Hai să mai văd o carte între voi doi, totuși. Valetul de spade. Valetul de spade se grăbește să cucerească. Și șaptele de spade. Valetul de spade și șaptele de spade. Dar de ce șapte de spade? Vorbe. Am vrut să zic, aici sunt ceva vorbe mincinoase. Sunt niște vorbe mincinoase aici între voi doi. Când am zis că totul e bine și frumos, totuși văd niște vorbe mincinoase. Da. Și, bine, vorbele astea mincinoase pot fi și de o altă natură, adică omul nu prea spune, pentru că la început, dacă ți-aduce aminte, am văzut regele de spade. Poate că nu vrea să-ți dea de înțeles, nu vrea să spună ce simte, deși el simte mult mai mult. Poate fi și de așa natură, pentru că văd aici vorbele astea mincinoase și văd că își protejează emoțiile, își ascunde în suflet ce simte, știi? Nu vrea să știi tu mare lucru. Da, asta ascunde regele de cupe, vezi? Și avem regele de cupe și aici la dorințe, la suflet, la ce are în suflet, ce își dorește, și-ar dori cumva să se poată deschide în fața ta, și-ar dori cumva să spună adevărul, dar pune o mască așa de om rece, de om care nu-l interesează, care nu-i pasă, dar în suflet are atât de multă iubire omul ăsta. Știi cum simt eu aici? Că în momentul în care se deschide o să rămâi surprinsă, deși e greu, că își protejează emoțiile și sentimentele la maxim. Bun, drăguților, ce să zic? Cam mai e ideea. Un mesaj din sufletul lui și gata, sau din sufletul ei. Și gata. Superficialitate, vezi? Este superficial, deci nu-ți arată. Îți arată doar ceea ce vrea. Da. Îți dă impresia că nu simte nimic, îți dă impresia că e plictisit, că nu are nicio treabă cu tine, că nu simte nimic, dar nu e deloc așa. Da, chiar îți întoarce spatele uneori. Probabil că e genul de persoană care îți întoarce spatele, care așa te lasă să înțelegi că nu-i mare lucru. Mai vreau o carte. Da, poartă o mască. Pretinde, vezi? Pretinde. Pretinde că nu simte nimic pentru tine, că nu știu ce, dar nu e așa. Na, nu știu de ce face asta, el știe de ce îi place să facă asta, să se joace așa, de ce pretinde că nu simte nimic, când de fapt simte. Totuși lucrurile încep să se transforme cumva într-un mod pozitiv, cel puțin în mintea lui, dar e greu. Cu regele de spade e foarte greu să deschide. Foarte greu o să auzi tu o declarație de dragoste din partea unui rege de spade. Și dacă o auzi, parcă pare așa ciudat, nu știu cum să spun. Știi? Că nu-i stilul, nu-i felul, nu-i... El sau ea se lasă remarcată sau remarcat prin cu totul alte lucruri. Nici de cum prin aș pune pe tavă inima în fața cuiva. Bun, dragele mele și dragii mei, cam atât am avut pentru prima variantă. Revenim imediat cu cea de-a doua. V-am pupat! Bun, drăguții mei și drăguțele mele, am revenit cu cea de-a doua variantă. Cei care ați ales acest tarot, Arcanum Tarot,
Și haide să vedem împreună cum te vede această persoană, ce îi place la tine sau ce nu îi place. Și extragem de aici una sau două cărți. Cred că îi place faptul că tu, și atunci când ești la pământ, și atunci când totul pare a fi terminat, tu ai puterea să te ridici întotdeauna. Asta îi place. Faptul că ești ca o pasăre Phoenix, da, care renaște din propria cenușă, adică nu contează cât de jos ești, nu contează cât de tare ai fost doborâtă sau doborât, tu ai încă puterea să te ridici. Nu renunți cu ușurință. Hai să mai vedem o carte. Ce îi place sau ce nu îi place. Acum nu știu dacă îi place sau nu, dar cu siguranță îi place faptul că ești răbdătoare, că ai foarte multă răbdare sau răbdător și că nu renunți, iarăși, că nu dai drumul. Acum cu a dat drumul aici, nu știu dacă într-adevăr îi place sau nu lucrul ăsta, dar vede lucrul ăsta la tine, da? Că ai răbdare, că nu te lași cu una, cu două, că insiști, nu te dai bătută sau bătut, nu renunți cu ușurință atunci când ți s-a pus ție pe ceva, păi nu te lași până nu rezolvi. Da. Să vedem situația dintre voi doi. Situația. Lucruri care ies la lumină. Vă spuneți unul altuia probabil anumite lucruri sau ceva se lămurește aici între voi doi. O relație secretă sau dragoste necondiționată aici între voi. Posibil pentru unii să fie o relație secretă. Nu știu de ce cartea asta tot așa mă duce cu gândul. Pentru că cei doi se ascund aici, da? Nu vor ca iubirea lor să fie văzută, să fie recunoscută, ci pur și simplu se iubesc. Există reciprocitate între cei doi, dar nu se expun. Și totuși, ceva iese la lumină aici. Hai să mai văd o carte. Relația dintre voi doi, foarte fain. Da, vă ascundeți cumva. Nu vreți să fiți văzuți, nu vreți să se vorbească despre voi, stați în spatele cortinei, cum s-ar spune. Da. Nu vă expuneți ca și relație. Hai să văd. Tu și el. Ce aveți unul pentru celălalt și ce tip de relație este între voi doi sau ce este între voi doi. Te pun pe tine prima sau primul. Iar acum persoana de care tu întrebi și între voi doi. La capătul cărților ce avem? Împăratul, persoană puternică aici, energia masculină este puternică, energia masculină este cumva ceea ce trebuie, cum s-ar spune. Dar împăratul mai vine și cu o oarecare încăpățânare, mai vine și cu putere, foarte multă putere, o zecele de monede. Aici ai de-a face ori cu un personaj care face parte dintr-o familie puternică, ori ai de-a face cu un personaj care conduce o afacere de succes sau, da, și soarele aici, cavalerul de cupe, te curtează un bărbat, din câte văd eu, care ori ți este superior, ori e șeful tău, ori este, cum am zis, da, mai puternic decât tine. Și aici 3 de cupe și 3 de spade. Aici vorbim despre un triunghi amoros toată ziua. Da. Ok. Și tu cred că aștepți să vezi ce se întâmplă, în ce direcție o să o ia relația asta voastră. Ia să vedem că m-ați făcut curioasă. Tu, cel de aici sau cea de aici, tu regină de monede, tu te gândești cum ar fi să fii regină de monede, să fii soția lui, poate te gândești cum ar fi să fii în postura asta, poate că în unele cazuri chiar ești, da, în postura asta, sau poate că ai așa felul ăsta de a fi foarte virtuoasă, cu minte, liniștită, întotdeauna ți-ai văzut de treaba ta, întotdeauna ai avut grijă de toți din jurul tău, că, na,
Și dacă ești așa, ești în energia asta de regină de monede, când tu îi ajuți pe toți, când ai grijă de toți, întotdeauna vrei să fii sigură că toți au de toate și că nimănui nu-i lipsește nimic. Ce-ți dorești tu de la persoana asta? Pajul de bâte. Vrei să știi care ți este viitorul, dar vrei să știi dacă ai un viitor cu persoana asta, probabil. Cu entuziasm așa te gândești la viitor. Îți faci planuri așa cumva, sau ai vrea să știi. Și cavalerul de bâte, dar în subconștientul tău totuși consider că persoana asta e genul acela de cuceritor și apoi își vede de drumul lui mai departe. Ți-e frică să nu poarte o mască, ți-e frică să nu fie doar așa de o seară, două, aventurier. Ai o teamă aici cumva în suflet. Cam așa îl vezi tu. Da, pentru că aici eu am văzut și ideea de triunghi amoros. Deci e posibil aici să ai de-a face cu cineva care este totuși implicat într-o altă relație sau pur și simplu în alte cazuri tu ai pe cineva și ți s-a cam pus pata pe omul ăsta. Posibil și asta. Pentru puține dintre cazuri, de obicei nu prea se întâmplă asta. De obicei tu văd că ești o persoană foarte serioasă aici și te gândești oare ce-i cu omul ăsta, chiar într-adevăr vrea ceva serios cu mine sau e așa să fie. Na. Cum te vede el? Wow, împărăteasa, te vede ca pe egalul său, te vede într-un fel aparte, împăratul și împărăteasa, uite ce frumos. Te vede ca fiind egalul său, te vede ca fiind pe același piedestal cu el, la aceeași... Tu te vezi mai jos, vezi că te vezi ca o regină de monede, el te vede ca pe o împărăteasă, tu te vezi așa ca pe o... nu-i ajung ăstuia la nas, nu-ți de teapa lui, nu-ți de... Dar el nu te vede așa, vezi? El te vede frumoasă, el te vede aparte, vede potențial în tine, vede că ai putea să-i stai alături oricând, da? Se mândrește cu tine. Îmi place felul în care el te vede sau ea, după caz, da? Pentru că tu, dacă ești energie feminină, tu deja l-ai pus pe el aici pe un piedestal în mintea ta, dar ce e interesant, că și el te-a pus pe tine, numai că tu te desconsideri așa un pic. Foarte fain. Te vede ca pe o împărăteasă, te vede ca pe femeia visurilor lui sau ca pe bărbatul visurilor ei. Roata norocului, vrea să schimbe norocul cu tine, vrea să schimbe soarta, vrea să-și îmbunătățească viața cu tine. Roata norocului aduce o schimbare puternică. Și 4 de monede. Nu renunță la tine, nu te lasă, știi cum s-ar zice, nu te las, nici nu te iau, nici nu te las, știi ceva în genul ăsta, dar aici nu te lasă. Deci cumva ține la tine foarte mult, încearcă să te protejeze, chiar dacă acum poate că unii dintre voi sunteți într-o situație din asta mai, da, într-o situație mai dificilă, chiar dacă există, de exemplu, o altă energie între voi, persoana asta văd că te ține acolo în suflet, te păstrează, știi, cumva. Te păstrează în suflet și nu vrea să renunțe sub nicio formă la tine. Are o oarecare încăpățânare, într-adevăr, împăratul și 4 de monede, poate că e mai zgârcit așa sau zgârcită, poate că e mai reținut, poate că nu comunică cine știe cât, pentru că aici între voi văd tăcere. Văd eremitul, văd tăcere, văd distanță, poate, da? Distanță nu energetic vorbind, nu fizică, nu sunteți la distanță fizic, nu asta vreau să spun. Poate fi și asta, dar nu asta. Vreau să spun că nu prea comunicați, nu prea vorbiți, deși există dragoste. Poate că aici cu eremitul fiecare încearcă cumva să țină lucrurile sub control. Dar te apreciază foarte mult persoana asta, văd. Mai mult decât crezi tu. Mult mai mult decât crezi tu. Odată ce tu te vezi ca o regină de monede și el te vede ca pe o împărăteasă, e o admirație, te admiră, te vede calitățile tale, vede ce e mai frumos în tine. Tu nu prea le vezi.
Hai să clarific un pic. Vreau să clarific de ce te vezi tu ca o regină de monede. Poate că tu te vezi așa, te gândești, îți imaginezi regele de cupe. Regele de cupe, tu vrei iubirea lui, te întrebi dacă te iubește, te întrebi, da. Și doiul de spade, ești așa îndoită sau îndoit în suflet. Mai există cineva, mai există o energie acolo. Da, că am extras o carte, s-a întors. 8-ul de monede. E posibil să fie la locul de muncă o relație între subaltern și șef, da, posibil. Pentru unii dintre voi e posibil, v-ați îndrăgostit de șeful vostru, de cine v-ați îndrăgostit aici? Împărăteasa. Doiul, Doamne, ce prostii vorbesc. 3-ul de monede și îndrăgostiții. Da, vezi tu, e o decizie aici, poate lucrați împreună, lucrați în aceeași echipă, el are de luat sau ea, persoana de care tu întrebi, are de luat aici o decizie, se întreabă cât de mult, își pune tot felul de întrebări în legătură cu tine, te vizualizează cumva, vezi, își imaginează tot felul de lucruri, inspiri persoana asta cumva, aș putea să spun. Tu inspiri această persoană, vezi, mintea lui, da, felul în care te vede pe tine, te-ar picta, așa de mult te place, încât ți-ar face un tablou, te-ar picta, te admiră. Roata norocului vreau să mai văd. Unde a fugit? Da, ia uite, regina de monede. Regina de monede, cea la care tu te gândești. În etalarea asta o văd ca pe soție. Deci probabil că tu îți imaginezi cum ar fi să fii soția lui sau soțul ei, după caz. Și el tot asta. El tot la asta se gândește. Cum ar fi dacă soarta ar fi altfel, dacă am fi împreună, dacă s-ar schimba ceva, dacă roata norocului totuși vine cu niște schimbări, dacă aș mișca, da, lucrurile în direcția aia încât să fim împreună, într-adevăr. Își imaginează tot felul de lucruri persoana asta. Și văd aici, da, și totuși văd aici o relație cu probleme într-un fel sau altul, pentru că, vezi tu, el nu vrea să renunțe sau ea nu vrea să renunțe sub nicio formă la tine. Adică și dacă nu comunicați și dacă tu ești acolo în sufletul lui, deci nu ai plecat sau în sufletul ei. Și văd că dragostea asta îi dă bătăi mari de cap. Asta e clar, îi dă bătăi de cap. Eremitul, mai vreau să-l clarific. Regina de spade, posibil să mai fie o altă energie în viața lui și steaua. Poate că aveți de-a face cu, sau el are de-a face cu un vărsător, poate cineva în fecioară aici. Da, și competiție. Concurență, am văzut de 2 ori deja. Ia uite. De 2 ori. Mai există o altă energie, mai există cineva pe acolo care își bagă coada. Oricine poate fi. Nu zic neapărat o relație amoroasă, dar poate fi oricine. În unele cazuri e posibil ca bărbatul ăsta să aibă o soție, să fie căsătorit, să fie cu cineva. Pentru că tot văd regina asta de monede. Poate că regina asta de monede în unele cazuri nu ești tu, nu te vezi tu pe tine așa, ci te gândești la soția lui în cazul în care el este căsătorit. Tot te gândești la soția lui, știi? Și asta e posibil. Dar el pe tine te vede sau ea pe tine, nu știu cum să încerc să mă exprim la neutru, dar mai tare mă încurc. Persoana asta pe tine te vede într-un fel aparte, clar. Și 4 de cupe. Da, sunt aici niște lucruri între voi care nu sunt tocmai plăcute, pentru că nu prea puteți să comunicați, pentru că există o altă energie între voi, din câte văd, poate mai multe energii, pentru că aici văd și o regină de spade, văd și o regină de monede, văd mai multe chestii. Poate și unul și celălalt aveți pe cineva, da, poate că sunt oameni împotriva voastră, situația e de așa natură încât voi nu puteți fi împreună și tot ce ai de făcut e să aștepți. Hai să văd, să aștepți, să vezi ce se mai întâmplă, ce e în sufletul lui.
Da, uite, nu-ți dă pace. Nu-ți dă pace, deși cumva ar trebui să se oprească, dar nu. E un soi de rezistență aici, un admirator secret, te admiră în secret, un soi de timiditate mai poate fi între voi doi, poate că este cumva greu să facă anumite mișcări, pentru că nu-i stilul, nu-i genul ăla care să facă schimbări mari în viața sa, e genul care, deși e în energia sa de împărat, totuși, atunci când vine vorba de a lua o decizie în legătură cu, da, uite, confuzie, de a lua o decizie în legătură cu viața personală este foarte greu. Știți genul ăla de om care la muncă ți-e frică de el, da, că e genul ăla de șef afurisit, dar în familie e preș de șters, sau cum se zice, de șters picioarele pe el. Văd aici că e foarte confuz, nu știe, are sentimente mixte, e așa zăpăcit sau zăpăcită, da, cu ceea ce simte, cu ceea ce trebuie să facă. Da. Interesant este felul în care te vede într-un fel aparte, te vede faină. Dar așa nu te aștepta la decizii importante din partea acestui om sau la nu știu ce minuni, că nu o să facă schimbări, cel puțin nu în viitorul apropiat. Bun, drăguților și drăguțelor, cam atât am avut pentru voi. Sper că v-ați regăsit aici mesajele, sper că ați luat de aici doar ceea ce a fost pentru voi, ce s-a potrivit cu situația voastră. Astea sunt poveștile pe care eu le-am văzut. Ce pot să spun? V-am pupat, numai bine. Ceau, ceau!